să fie treaba completă. Pană. Auzi? Cred că am eu fixe. Dacă mai am eu o trusă. Ia vezi, mă, că nu mai pornește ăsta. M-am încărcat pe mine. Gata, prieteni. Ne pregătim pentru traseu. Am început frumos cu o pană. Da, regulamentar, că na, nu se putea mai bine. Și cum vă spuneam, suntem pe Valea Doftanei. Un traseu până acum pe care nu l-am mai făcut. Sper să fie foarte mișto. Ian Ilie, Cosmin Contra, Dan Petrescu, Cristian Chibu, Costel Gâlcă. Nasol, nasol! Dar merge, merge! Tare aici. Destul de abruptă urcarea.
chiar deloc. Așa. Dă-l un pic în spate. Hai, dă-i tare acum în față. Dă-i tare în față. Ăla e. Da, așa. Nu, e bună aia. E bună? Să nu te arunci. Opa, așa. Stai așa. Merge în față? Unde? Acest clip îl veți găsi pe canalul nostru de YouTube, By Tuning Shop, cât și canalul prietenului meu Daniel Mirică. O să posteze și el acolo un clip foarte, foarte interesant. Intrați și pe canalul lui. Trebuie să mai desuflu puțin roțile pe față. Am 0,4 în ele acum și mi se pare că tot țopăie, tot. Piratare. Hai să-l legăm. Blană, blană.
Nasol? Treci cu lodă jos. Uite-l. Nu, l-ai schimbat aici? Nu, mi-a căzut punga aia de covrigi. Da, da, de la aia. Da, m-am oprit. Chiar punga de copii. Frumos rău pe aici. ATV-ul se comportă extraordinar de bine. Extraordinar. Toba asta, cum se aude, place maxim. Facem o față asta mic, mă. Să vedem dacă putem să urcăm pe platou, să înălțăm drona. Să vedem că din ce în ce zăpada mai mare și gheață foarte, foarte mult. Și aici avem ceva frumos, da? Mamă, că suntem. Da, ceva frumos aici. Hai. Hai să scoatem sculele. Gata, mă băieți, am făcut și noi o câmpenească aici. Frumoasă. Urmează să intrăm pe traseu. Va fi drum lung până la mașină. Să încălzesc? Da? Să încălzesc bine? Da, rău. Și accelerația și chiar merită. Du-te și al că e frumos să vezi. Să vezi cum trage, că tu l-ai făcut. Să-l vezi cum trage. N-ai cum, frate. Ia uite cum stă. Da? Uite. Te țin. Dacă vrei să cazi pe spate, nu poți. Nu poți. Vai. Mamă, nu știu dacă mai mă auziți. Da, aici e groasă treaba. Dacă era unul mai puțin pe aici, dragi.
dați seama ce curent e acolo. Ia uitați un schior sau ce-o fi omul. Falea mama. Oameni din ăștia care se duc să se plimbe pe munte. Asta înseamnă o echipă unită. Respect încă o dată pentru Mirica și echipa lui. Nu pleacă, domnule, un metru ATV-ul până nu urcă toată lumea, până nu urcă în siguranță, până când nu urcă. Ok. Am mai luat ochelarii, sunt în ladă și m-a bătut vântul de m-a zăpăcit. Deja coborâm. Poate nu mai este așa. Da, deja se simte mult mai bine. Mult mai bine. Dă-i ușor în față, dar dă-i ușor că sunt în față. În față, în față, în față. Auzi, dar tai-l cu ceva, na? Unde-i Mirica? Că avea să răspună. Dă toporul tu. A? Că n-avea topor. Nu. S-a uitat, mă, că tragem așa. Trag un lemn? Da, e un ciot acolo urât. Oprește! E ăsta aici, dă-i nu dă voie, ia uite, coca! Da, gata, Iure! Uite-l, vezi, ia uite scuzura, ia uite! Dă un pic în spate și îl împingem încolo cu tot! Nu mai dă nimic, că locul sus și îl dăm! Hai cum dă spate, hai bine de față! Stai! Dă-te de acolo, Alex! Alex! Îl ridicăm și îl dăm în față! Nu, hai să-l tragem de aici, încolo! Nu, încolo! Unde vrei tu? Păi băi, ia asta aici, mă, nebunule! Dai! Gata, a trecut. Nu, mai dai pe lucrare. Hai, uite de pe ăla. Ia, dai cu dreapta.
mișto să vedeți și noaptea. Marfă rău de tot. Lungă urcarea asta. Dacă ajungem în punctul ăla, eu fac dreapta, știi, să nu mai bat între grupuri. Da. O dă daună mașina aia. Și uite așa, ne-a prins noaptea bine pe traseu. Sper să nu ne întâlnim cu ursul. Mamă, băieții erau morți cu mașina. Morți, băieți. Ce cauți, băi, vere, bă? Ce cauză? Adidas șuțe în picioare, pantalon de training și o bluziță pe el. Atât. Da, nasol. Nasol, a pierdut și camera. Fa. GoPro. Câți dintre voi ați merge noaptea prin pădure cu ATV-ul? Când zic blocați, blocați. Direct în pădure. Ne apropiem de miezul nopții.
să fie treaba completă. Pană. Auzi? Cred că am eu fixe. Dacă mai am eu o trusă. Păi dacă o ai tu. Da. Auzi, aduce și mox, Dani? Nu mox, că n-am ce să fac. Adu 13, mă, dacă ai. 13 am nevoie. Știi supărăm cu mine că n-am. Uite-le ce. Păi le vei la tine, mă, vei. Nu le-am arătat la două, le aveam în lada pulii, ai la altă. Aia cu muzică. De milei pula mea și... Mamă. A băgat janta. A băgat valva înăuntru. Un lemn. Bă, ce ghinion. Unde e dat? Fără un sfert, pădure. Nasol. Nasol rău. Ați văzut cum sunt filmele alea de groază? Exact așa sunt noi, suntem ăștia. În mijlocul pădurii, pustietății. Fără benzină. 2 linii mai avem. Dragi prieteni, cam aici se încheie acest vlog, ATV vlog. A fost cel mai greu traseu, vă spun sincer, de când mă dau cu ATV-ul. Da, băieții au spus că l-au mai făcut de atâtea ori. Respect, da, este extraordinar de greu. Nu este un traseu pentru începători, deci nu-l recomand să veniți de capul vostru. Eu sunt Andrei. Până data viitoare vă doresc numai bine și mult succes unde vă plimbați cu ATV-urile. Numai bine!